Bună ziua, dragii mei pești! Bine ați venit la citirea pentru voi, pentru luna septembrie, pentru energia lunii septembrie, care se aplică tuturor celor care au soarele în pești, luna și ascendentul în pești. Vă rog tare mult să țineți cont de faptul că citim o energie colectivă care s-ar putea să nu rezoneze cu toată lumea, astfel încât voi puteți să luați doar mesajele cu care rezonați și mesajele care vă ajută pe voi cel mai mult. Haideți să vedem despre ce este vorba. În primul rând, care este energia predominantă pentru voi în luna septembrie. Semnul Fecioarei pentru voi este în opoziție la 180 de grade. Sunteți pe axa vindecării, sunteți pe axa care reprezintă și medicina, dar și infinitul, absolutul. Avem prima carte, Creator și semnul de foc. Elementul foc, de fapt, al naturii. Avem două cărți, două culori diferite, alb și negru, adică și bine și rău, și plus și minus. Alchimie. Să ajungem la echilibru. Luna septembrie pentru voi, dragi pești, va fi despre echilibru și despre cum vă creați echilibrul în viața voastră. Vedem aici. Da, avem două cărți pe care scrie Creator. Creator în sensul de voi sunteți cei care dețineți controlul evenimentelor din viața voastră. Voi aveți puterea să o schimbați și să trăiți bine. Ce se întâmplă în jurul nostru, în general, ține de perspectiva voastră, a noastră. Bun, avem un puternic element de foc aici. Focul este cel care inițiază. Este o lună în care va fi indicat să scoateți din voi puterea creativă, inițiativa, curajul, determinarea să faceți tot ce aveți de făcut și cuvântul alchimie, care înseamnă să luăm din fiecare situație prezentă în viața noastră cu înțelepciune, nu în bine, să înțelegem povestea pe deplin din toate punctele de vedere. Bun, haideți să vedem ce avem pentru voi aici. Energia predominantă a lunii septembrie pentru voi, dragi pești, este aceea de a fi creator în viața voastră. A ieșit 4 de spadă. Patru de spade este o carte a vărsătorului, este o carte prin care energia aceasta învață și înțelege că în toate există un rost. Vine pentru voi septembrie cu o nevoie predominantă de a vă odihni și de a medita și de a căpăta o înțelegere mai mare asupra lucrurilor. Poate aveți în viața voastră oameni care se bazează foarte mult pe voi. Gândurile voastre sunt cumva orientate către trecut în septembrie. Să vedem de ce. Am spus mai devreme medita. Aici avem o carte a Taurului, Marele Preot. Deci este un moment în care să luați foarte în serios viața voastră. Septembrie vine pentru voi cu provocarea de a căpăta o înțelegere înțeleaptă asupra lucrurilor din viața voastră, de a vă putea schimba viața și de a echilibra. Da? Avem alb-negru și echilibru. Marele Preot înseamnă ceva oficial, înseamnă persoane care au legătură cu autoritățile, înseamnă persoane care au veșminte de stat, da? Cu funcții în instituții de stat. Mai văd aici că poate unii dintre voi aveți ceva probleme medicale sau poate cunoașteți, aveți în jurul vostru oameni care s-ar putea să fie internați în spital. Nu vă întristați, pentru că prin odihnă, prin puterea omului de a crede în vindecarea sa, reușesc să treacă peste provocare. Avem aici lumea. Deci dacă aveți pe cineva în spital, spitalizat sau poate bolnav, chiar dacă nu este spitalizat, să știți că se
vindecă și ajung acasă. Da, asta este o carte care spune mă bucur că în sfârșit ajung acasă. Și de ce am spus treaba asta? Pentru că în contextul astrologic Peștii și Fecioara, ca axă, se ocupă și de medicină și de vindecare și de multe alte lucruri. Avem cartea Lumea aici, care spune că veți sărbători o reușită, veți sărbători o stare de bine în care vă veți regăsi, vă recăpătați echilibrul, situațiile din viața voastră nu vor fi nici prea prea, nici foarte foarte, ci va fi o lună benefică vouă ca să vă odihniți și să vă armonizați așa cumva, e o lună în care vă dă multă pace. Avem treiul de bâtă, o lună care se întrevede a fi favorabilă pentru voi. Voi vă uitați către trecut, acolo vreți voi să puneți cumva sub o formă sau alta magia. Ați vrea să echilibrați o situație din trecut. Poate cu gândul o puteți face. Dacă aveți oameni de la care vreți, nu știu, să vă cereți iertare sau oameni în viața voastră care sunt încă în suflet și cu care nu puteți să faceți pace și care, nu știu, v-au rănit sau v-au necăjit sau v-au abandonat, v-au trădat, etc. Este o lună prin care puteți să faceți toate treburile acestea în gând, puteți avea conversații cu ei în gând, pentru că noi toți suntem parte din câmpul colectiv și suntem foarte aproape unul de celălalt. Noi nu trăim în separare energetic. Dacă înainte să puneți capul pe pernă vă gândiți la persoana respectivă și vorbiți așa cu ea în gând, dacă vă doriți acest lucru, să știți că mesajele sunt traduse în plan subtil și poate veți vedea o îmbunătățire miraculoasă în planul fizic. Nu știu, vă sună, ceva care vă bucură în tot cazul. În altă ordine de idei aici apare o carte a berbecului, treiul de bâtă, din nou element de foc și inițiator. Este o lună în care voi inițiați proiecte și lucruri foarte importante pentru voi. Unii dintre voi veți avea poate oportunitatea să faceți niște călătorii, iar alții dintre voi vă doriți să faceți niște călătorii. Este într-adevăr o lună benefică, o lună cu foarte multă mișcare pentru voi. Lucrurile pe care voi vi le doriți sunt aici pe masă. Din nou avem elementul yin-yang, pe ce drum pornesc și cum ajung să stau în echilibru, da? Să iau și partea bună și partea mai puțin bună poate, sau să înțeleg că de fapt nu există neapărat bine-rău, ci există cum gândesc și cum mă raportez eu la situațiile din viața mea. Faetonul, Chariotul, cifra 7. Este o cifră care vine cu armonie pentru voi, dragilor. Este o carte care va aduce armonie și mă indică lucrurile care sunt deja în mișcare, deci indică tot ceea ce vă doriți voi sau lucrurile pe care le doriți și le aveți de făcut în luna septembrie sunt deja în mișcare, sunt deja pe drumul către soluționare și veți vedea rezultate concrete și concise foarte repede. Avem aici stele și lună pe un fond albastru, stele și lună pe un fond albastru. Acesta este cavalerul de spadă, cineva care inițiază discuții. Fie le inițiați concret, pentru că avem aici foarte multe simboluri de pasăre, de mesageri, le inițiați concret, fie le puteți iniția în plan subtil. Septembrie, dragi pești, vine pentru voi cu foarte multă comunicare și cu posibilitatea de a ieși din a oscila, înțelegeți, din a sta fie de o parte, fie de cealaltă a baricadei. Da, și iată că reușiți să faceți acest lucru. A apărut dama de monedă, care este o energie fixă, este o energie calmă, este o energie care știe ce vrea, este arhetipul din tarot al damei care este cea mai ancorată, cea mai prezentă și cea mai determinată.
Fie comunicarea pe care voi o aveți de făcut este cu, poate cineva cu figură maternă din viața voastră, fie voi sunteți aceștia, fie cu o persoană care în sfârșit se deschide, persoana aceasta este ancorată, este calmă, este blândă, este stabilă financiar și emoțional. Mă uit la sfârșit după ce ies toate cărțile, ce semne avem aici. După care avem 9 de monedă. Dragilor, dragi pești, septembrie vine pentru voi cu energia, vă împinge, vă rostogolește energia de a spune ce vă doriți de la viață. Este o lună benefică pentru voi, tocmai pentru că vă aflați pe axa voastră, care vă spune, dragă pește, dragă omule, tu poți avea absolut tot ceea ce îți dorești, creatorul vieții tale. Aici este bogăția ta. Aici sunt roadele muncii tale, aici sunt roadele dorințelor tale. Trebuie să înțelegi, personajul acesta se uită în carte, cunoaștere, înțelepciune. Trebuie să înțelegi că dacă tu ceri, ți se va da. Dacă tu îți dorești, se va întâmpla. Însă grijă mare, că trebuie să o faci dintr-o energie a recunoștinței și a împlinirii de sine și a iubirii de sine. Că dacă o faci din lipsă, în sensul de am fost necăjit, vai ce necăjit sunt, vai ce mi-a făcut, nu o să vină nimeni, pentru că nu așa lucrează energia universală. Sunteți voi față în față cu stabilitatea voastră și cu împlinirea de care aveți nevoie. Și avem aici 6 de spadă. Drumul la care voi ați pornit vine cu vindecare. Vă aduce pe parcurs ce voi evoluați sau pășiți pe această cale pe care voi ați ales-o în septembrie, vă aduce oamenii potriviți, liniștea potrivită, vindecarea, da, și realizarea lucrurilor pe care voi le-ați gândit aici cu cavalerul de spadă. Pentru unii dintre voi să știți că începeți niște cursuri, dacă asta vă doriți. Unii dintre voi intră la facultate, iar alții dintre voi vor face niște demersuri, niște acte sau primesc ceva de genul financiar, ajutor financiar sau primiți ceva măriri, poate la pensie sau primiți niște bănuți, îi puteți pune chiar deoparte. Și steaua, vindecare completă și profundă. Este o lună extraordinar de benefică pentru voi și din ce văd eu aici pe masă este o lună pentru voi și pentru nimeni altcineva. Vindecarea pe care trebuie să o produceți este din trecut. Dacă faceți parte cu trecutul, atunci faceți pace cu trecutul, implicit viitorul vostru se schimbă. Este o lună care necesită foarte multă armonie, este o lună care necesită foarte multă magie, puterea voastră de a crea, puterea voastră de a înțelege că voi singuri vă schimbați calea, da? Treiul de spadă aici cu faetonul spune că eu singur îmi aleg drumul pe care să o iau, îmi deschid calea cu bagheta asta magică. Cavalerul de spadă care vorbește despre lucruri care vin repede și despre o energie de copil, despre o energie în care are încredere și care are încredere să înceapă din nou. Poate unii dintre voi vreți să comunicați cu această figură maternă sau voi sunteți această figură maternă. Nu neapărat, puteți să fiți și bărbat, dar să aveți energia feminină activată, da? Adică clară. De asemenea, septembrie mai bine pentru voi, dragilor, cu călătorii. Ca semne astrologice avem, în mod evident, Taurul, avem Vărsătorul, Racul. Ce mai avem aici? Vărsătorul am mai spus, Fecioară, Taur sau Capricorn. Treiul de bâtă, Berbec. Și momentan cam atât. Să vedem ce mesaje mai sunt pentru voi aici. Au ieșit două, haideți să le luăm. Da, a ieșit 10-le de cupă, împlinire și asul de bâtă, care înseamnă pasiune.
dacă începeți așa și vă liniștiți și la început de septembrie sunteți liniștiți și vă păstrați calmul și căpătați înțelegere și aveți grijă de voi și vă vindecați poate și vă armonizați cu voi, nu știu, mâncați ceva bun, înțelegeți ce vreau să vă spun, aveți grijă de voi. Septembrie vine pentru voi cu o împlinire extraordinar de emoțională. Este o oportunitate să începeți ceva nou, fabulos. Asta este o dorință a spiritului vostru. Aveți ceva pe suflet ce vă doriți să faceți de foarte mult timp și în această lună se dă startul către dorința voastră, da? Scânteie. Asul de bâtă înseamnă sunt creator, element de foc. Eu dau startul acestui lucru. Iar aici avem împlinire emoțională, adică relația mea, viața mea, iubirea mea, familia mea mă împlinește. Și iată, îndrăgostiții. Alegerea va fi doar a voastră dacă alegeți să vedeți armonia. Îndrăgostiții este Cartea Îndrăgostiții este cartea care reprezintă arhetipul gemenilor. Aici avem berbec, vărsător și leu, iar aici avem pești. Deci voi veți fi față în față cu alegerea de a vă schimba viața și de a integra toate provocările pe care le-ați avut până acum pentru a căpăta o înțelepciune absolut necesară, pentru că asul ăsta de bâtă este înțelepciunea spiritului. Ce mai avem? Toporul. Să vă eliberați de tiparele vechi din trecut, da? De faptul că poate n-ați comunicat, de oamenii care v-au tratat urât, de oamenii care v-au vorbit urât, de oamenii care v-au abandonat când mai greu v-a fost. Asta înseamnă 4 de spadă. Și înțelepciunea din 9 de monedă. Pentru că este o lună favorabilă în care să faceți lumină în viața voastră, să faceți curățenie, fecioara, chiar și la nivel personal. Nu ați fost neapărat înconjurați de oameni sinceri, nu ați fost neapărat înconjurați de oameni care și-au arătat intențiile clare în ceea ce vă privește și v-au dus așa cu vorba și cu zăhărelul, doar cât să vă țină aproape. Cam ceea ce spuneau era așa, ca să vă țină într-un loc călduț. Ce mai avem aici pentru voi? Așteptările voastre. Așteptările voastre erau aici și cu 3-ul de spadă. Voi aveți așteptări, vă uitați către răsărit, dar așteptările voastre sunt bazate pe experiența voastră din trecut, pe tiparele vechi din trecut. Ia întorceți-vă voi de la vest către est și vedeți așa cumva speranța și frumusețea din viață sau schimbați-vă modul puțin de a gândi. Încercați să vedeți un bine în toate. Pentru că tiparele vechi și trecutul vostru vă ține captivi în loc și de aceea, ulterior apăreți cu energia lui 4 de spadă. Adică, eliberați-vă de închisoarea mentală, eliberați-vă de tipare vechi, de oameni vechi, de idei vechi și de acea sintagmă. De ce nu fi funcționat? De ce a făcut așa? Nici nu mai contează. Cum a sărit? Ia să vedem ce a sărit aici. Regele de bâtă a sărit aici. Un om care, iată, asul, se întrevede asul, care știe ce vrea, un om puternic. Intrați poate voi în energia regelui de bâtă, pentru că a apărut asul aici, da, din alt set. Intrați în energia regelui de bâtă. Regele de bâtă este un creator, este cel care evoluează către a fi împărat, către a fi în puterea deplină, atât a facultăților sale mentale, cât și fizică. Da? Este o energie foarte puternică. Optul acesta de monedă vorbește aici fie despre puterea voastră, despre munca pe care ați depus-o până acum pentru ca viitorul vostru să fie mai bun, să ajungeți în energia regelui de monedă, fie este intenția voastră cu asul de bâtă, care își dorește să schimbe ceva în bine. Iau și câteva simboluri. Și avem săgetătorul ca semn.
inițiala T și U. Ia uitați, tu, dragă omule, poți să schimbi, le luăm și separat, T și U. Este timpul să facem schimbarea aceasta, este un moment aliniat perfect, o sincronicitate în univers, unde dorințele voastre se materializează, pentru că ați avut suficient de mult de suferit până acum. Vine cu abundență, cu mâna divină, semnul OK, cu cifra 8, stăpâniți planul material, adică creatorii planului vostru material, vine stabilitatea și abundența aici și în luna septembrie posibil să primiți și cadouri. Cam atât pentru voi, dragi pești. Vă mulțumesc tare mult că ați fost alături. Dacă ați rezonat cu mesajul, puteți să-mi lăsați comentarii mai jos, puteți să vă abonați dacă doriți, să dați un like pentru că ajută și să fiți bine, să aveți un septembrie plin de energie pozitivă și să vă împlinească. Până data viitoare, vă îmbrățișez. Pa, pa!